Bună ziua, ei, apicultorii. Ziua pe 15 martie, la noi, ce s-a întâmplat? Uitați corcodușul, uitați acolo, s-a înflorit, că a fost căldură la noi foarte bine. Pentru astăzi să vă arăt niște corcoduși aproape înfloriți, frații. Adică eu am filmat, da? O să, adică să vedem cum o să fie. Am piedul mai dărâmat un pic, îl rezolvăm după aia. Avem un pic pământul uscat, trebuie să-l în aprilie să-l arăm, nu, să-l discuim. Hai să vă arăt. Eu vă mint pe voi că ne înflori corcodușul așa e. Și pentru astăzi este wow pentru mine. N-am nicio albină zbuit. N-am văzut nici o albină să... N-am niciodată aici, uite aici, frumos. Sau de aici o albinuță. Ia uitați, frumos corcodușul. Cel mai sus, uite, ăla. Ia uite. Miroase, uite polenul. Ia uite polenul. Cum așteaptă pentru albinuțe să cară pentru nouă polenul. Ia uite și mai mult un corcoduș. Vedeți unul mai în vale, ăla mai mare este. Hai să nu uităm. Să nu uităm. Aici. Așa, uite. Miroasă. Poate miroasă, nu se pare. Nu miroasă așa bine. Am florit. E ok. Poate sâmbătă o să fie ok pentru noi. Mai am un corcoduș poate acolo. Da, mă vedeți cu pălărie frumos. Da, la noi corcodușul e florit. Mai are un pic. Mai are un pic, ca alții e mai ușor, da? Așa trebuie să avem niște corcoduși. Să avem pentru albine. Și pentru albine, uite, mai am un corcoduș. Uite, un prun, uite. Miroasă cel frumos, uite. Chiar frumos, uite, ăsta, adică cireșul înflorește în aprilie. Și ăsta, adică, uite, și ce frumos. Și frumos aici, așa, facem așa. Facem o poză. Supărați. Gata. Și aproape. Chiar așa este. Frații mei, așa o să fie pe... Mi-a florit corcodușul. Da, este ok să... Aici. Este bine ce fac eu în videoclipuri anterioare. Da. Mi-am 1, 2, 3. Asta am florit 3, 4. Am jos aici și voi șmecheriunea le-am eu. Uite, chiar unii din... Adică, uitați-vă, din... Vă spun eu. Din ăsta. Cum e uscat, cum e ăsta. El tot înflorește frumos. Prunul, chiar unul nu înflorește. Unul ba da înflorește. Unul nu vrea uscat. Dacă e uscat, aici nu pune, nu se face. Adică așa este. Uite, aici mai e un corcoduș care mai știți videoclipul anterioare, cum vă spun eu. Uite, ăsta maxim, cum vă spun eu, ăsta e înflorit eu. Un pic mai este pentru aia, uite, frumos. Ăsta a fost mai mare, vă spun eu. Bun, și viorele. Văd și pe aici mai viorele pe aici la noi. Adă iarba verde, e frumos așa. Este chiar frumos. Ia uite ce sunt ăștia. Ia zice în comentariu ce sunt ăștia move. Adică ăștia, uite. Frumos.
frumos. Niște viorele bestiale, chiar începe să ne dea flori. La noi nu este, cum să zice asta, la Mihai Turcia. Ia uitați ce frumoase sunt, ce și locul minunat e să stai. Este frumos, chiar wow pentru mine. Cum am florit Corcodușul, am văzut și eu pe la alte sate pe acolo, pe la, cum spune, Corteana, Crăsești, Măcești nu prea n-am văzut. Aici da, ne ține aici vremea să fie ok la stupii, stupul singur, singuruțul stup este, eu de aici niște pruni, uite, asta l-am lăsat că e bun. Frații mei, da, trebuie să fac și la ăsta poză, să pun pe Insta. Da. Și pe ăsta trebuie să-l fac o poză frumos. Gata. Este cel frumos stupul ăsta, adică, uite, n-am florit. Miroasă bestialos. Bestial. Unde a florit, ba, nu. Frații mei, o vreme mai așa noroasă, așa, înnorat parțial. Atât a fost videoclipuri de astăzi, cine fu alături de mine pe contul meu de YouTube, Lup Lucian. Și poate mă găsiți, Lup Lucian, mă vezi cu stupul galben, mai avem un pic înflorește iarba și pomii fructiferi. Atât a fost. O abonare pe ropoțel, un like, comentariu, cele mai bune. Ne vedem cu altul episod. Pa, pa!